Sănătate, prieteni! Doamne ajută! Zi minunată să aveți, cu bucurie și cu spor de muncă în grădină. Sunt în Solar, suntem la mijlocul lunii mai, la Hărțăgani, unde locuiesc, la munte, în zona mea ferică, la 700 metri altitudine, și am băgat un rând de zmeură delniva, zmeură remontantă. Și, bineînțeles, zmeura remontantă, pentru cei care nu sunt familiarizați cu termenul, este o zmeură care rodește și pe mlădițele de anul trecut și pe mlădițele care răsar din pământ. De obicei ea se rade cu totul pentru o producție mai mare, care începe undeva prin luna iulie și merge treptat până aproape de zăpada, până toamna târziu. Eu am lăsat câteva mlădițe de anul trecut pentru ca să avem de mâncat, de ciugulit mai timpuriu, și la mijlocul lunii mai, bucurie, au început câteva zmeurele să se coacă. Delniva e o zmeură foarte productivă, le va face foarte mari pe lăstari în curs de creștere, aromată, foarte dulce, nici un pic acidă, pentru cei care au probleme cu aciditatea zmeurei și nu mai sunt unii care îi deranjează stomacul. Vreau să vă spun că delniva nu-i deloc acidă, foarte permisivă, rezistentă și super productivă. Văd că aici mai începe. Da, să-i dau și cameramanului să mănânce o zmeurică. Da, va începe o mare parte înflorită și urmează lăstarii în curs. Acestea sunt lăstarii dați de jos, îi vedeți, ei m-au de crescut, vor fi foarte puternici și adevărata zmeură mare, un bob uriaș, se va face pe acest lăstari. Am lăsat și câțiva lăstari, v-am zis, de anul trecut, deși în mod obișnuit se rade. Se rade ori toamna târziu, adică se curăță la nivelul pământului, ori primăvara de vreme, și tot ce dă va crește, se răresc lăstarii și după aceea se leagă, se palisează și încep să rodească din vară până toamna târziu. Uneori dă aproape prima zăpadă și mai găsești câteva zmeurele. Delniva e un soi extraordinar. Eu am cumpărat-o de la pepiniera Banat din Lugoj. Da, anul trecut am pus-o și observați, este deja zmeură în toată regula. Am avut și să mai răresc, să mai rup lăstari care au dat, ca să nu fie foarte, foarte deasă. E o zmeură grozavă, vă recomand, iar cei care vreți super timpuriu să aveți câteva boabe de gustat, puteți lăsa câțiva lăstari vechi, iar restul se va răzbuna cu putere din vară spre toamnă. Zmeură mult mai mare, bobul foarte, foarte mare, pentru că sunt lăstari puternici care urmează să crească. Vă doresc zi minunată, prieteni, și Doamne ajută!